Și după ce am strâns camerele, am lăsat jos coviltirul, strângeam în orice caz, urma ca să dezleg și să pornesc motorul. Am avut trăsătură pe unul dintre feederele care le aveam lăsate la apă, am mai intrat un ciortan, s-a băgat după niște creci, până la urmă cu una cu alta am reușit să-l scot. Haideți să vi-l arăt și să le liberăm. El este ciortănicul. Stai mă cu minte, stai cu minte. Uite acum pleci, să nu plece telefonul și să rămâi tu. Salutare prieteni! Bine ați venit pe canalul cu și despre pescuit în Delta Dunării. Din nou am ieșit la pescuit pe Lidcov, din nou am ieșit să pescuiesc caras, întrucât Dunărea totuși nu s-a limpezit. Oricum, astăzi când am dat barca la apă, am observat că începe să se limpezească, dar nu suficient. Inițial am avut în plan să ies la o partidă la Clong, însă luând pulsul de la alți cunoscuți pescari, am înțeles că totuși nici somnul nu ar răspunde la modul în care arată Dunărea. Și astfel riscam niște cheltuieli fără nici măcar să am ce scoate la poză. Nu mai spun că să am ce să mai iau și acasă. Dar în aceste condiții, haideți să vedem ce facem din nou pe Lidcov. De data asta am pus și o lansetă cu niște râme vai mama lor la somn, aici pe Lidcov, să vedem ce se va întâmpla, dacă se va întâmpla ceva. Am pus una cu Nada Feeder X Wheel Carp și cu peletele Wheel Carp la crap, iar cu celelalte două pe care încă nici nu le-am băgat în apă, fiindcă n-am terminat de pregătit Nada, doar ce i-am făcut prima umectare. O las puțin să-și tragă apa și să văd dacă mai trebuie să mai adaug. Da, piuit una, da, cred că am atins-o eu. N-am pus Nada. Pe cea de son și pe cea de crap am pus și senzor, ținând cont că la astea nu voi avea trăsături chiar așa de una după alta, încât să fiu atent. Și ca să nu ratez ceva, am zis hai să le pun senzor. Și bineînțeles că la mine e o regulă, tot timpul trebuie să uit ceva. De data asta am uitat telecomanda de la camere. Le-am pornit cu telefonul, am să le opresc tot cu telefonul și le voi porni după ce peștele va începe să tragă. Dacă va începe să tragă, și voi avea prima captură și am să le las să filmeze într-una atâta timp cât ajunge cardul. Fiindcă n-am cum să le mai întrerup, să le pornesc, vă dați seama că dacă am trăsătură nu pot să stau, deblochează telefonul, intră în aplicație. Nu, de data asta ceva s-a întâmplat. N-am mai atins absolut nimic, n-am mișcat nimic. Probabil chiar a fost o trăsătură pe cea de crap. Probabil în camere, că eu eram cu spatele, o să vedem dacă am avut trăsătură. În orice caz nu a fost trăsătură de crap, că dacă era trăsătură de crap, da, este ceva acolo, văd că se o smotocește puțin. Am să las să curgă filmarea, ținând cont că la cea de crap am avut o ciuguritură pe care am văzut-o în afară de cea care a declanșat senzorul când eram cu spatele. Între timp am să pregătesc și feederele, deci pe feedere monturile bine cunoscute cu coșuleț în care am să pun nadă, am peleții de 7 mm de la Feeder X încărlit, deja am instalat, doar să încarc coșulețele și să lansez, ceea ce am să mă apuc să fac. Ciuguriturile alea nu prea sunt serioase pe lanseta de craft.
așa de sensibil. Și astăzi va fi o zi caniculară. Sper să reușesc să rezist bine în locația în care m-am așezat. Peste ceva timp ar trebui să fiu la umbră, mai mult și coviltirul ăsta. Am apă rece la mine. Să sperăm că va fi bine. Am un ciortan, cred, sau chiar un crap, poate, mi-a luat și cealaltă lansetă. A, nu e. Este un caras supărat. Dar ce trăsătură, ce fel a luat-o. Ce fel a pornit el. Chiar am crezut că este crab la cum plecase. A, dar ciortan este, dar e negru, acum a ieșit din baltă. A, de asta. Nu miram eu să fie caras la așa trăsătură. Avea cum. Ia uitați-l ce negru e. Hai să vin să-l vedeți mai de aproape. Rar mi-a fost dat să văd un ciortan atât de negru. Deci se pare că au simțit că apa e în scădere și ies din baltă. Nici nu a căzut bine și mi-a luat. Ce să fie, ce să fie. Ia uite bă și o babușcă. N-am mai prins babușcă de mult. Bă, nu scap de ciortani, nu. Asta voi fi un cap adevărat.
Pe Dunăre Ciortan, pe Lidcov Ciortani. Asta e frumos. Colorat. Nu mai e negru și urât ca ăla. Mai mare decât aia de pe Dunăre. Acest crap mic. Perfect înțepat în buza de jos. Ciudat, uite, au plecat, au dispărut de aici carașii. Da, aproape că a terminat. Înseamnă că e mărunțit ceva aici. O să tai babușca aia și să pun o bucată de babușcă. Bine din ea. Se pare că nici aici pe Lidcov situația nu mai este grozavă. Astăzi nu am prins niciun caras. Foarte ciudat ce s-a întâmplat. De altfel, vine foarte multă iarbă pe submersă, de câteva ori chiar aveam impresia că mi-a tras și de fapt era iarbă care nu a fi. Probabil că la următoarea partidă am să mă întorc pe Dunăre. 11 fără 10. Nu știu ce să fac. Să schimb locul, să încerc într-o altă zonă. În orice caz aici a fost foarte prost. Au trec pelicani deasupra mea. Nu cred că am intrat și în alta camerei. Fugare ceva pe fideală din dreapta. Mă uit pe informațiile furnizate de AFDJ. La Tulcea, cota 172 a mai scăzut cu 4 cm față de momentul când am ieșit la prima partidă pe Lidcov, a scăzut cam 70 de cm nivelul, vorbesc, cota la Tulcea. Acum nu știu exact cât s-a resfrânt și asupra Lidcovului. În orice caz, peștele simte această scădere a nivelului și probabil se pune în mișcare dinspre Bălți, spre Dunăre.
o perioadă grea pentru pescari. Am vorbit cu cineva care a fost la pescuit luni și la Dunăre a fost pe un loc bun, un loc care tot timpul a dat pește. Însă spunea că n-a avut nicio trăsătură. De asta vă spun, foarte dificil. Așa că ar trebui să fiu mulțumit cu ciotanii care i-am capturat aici. În sfârșit noi avem o captură. Nu, în sfârșit a apărut specia țină. Primul caras al ținei. Ieri. Da, m-am pus aici chiar pe traseul Pelicanilor. Pe aici traversează Ilico, se duc pe lac. Sunt curios să văd dacă a prins camera ceva din zborul Pelicanilor. Uite, alt stor de pelicani. Dar libelul asta s-a îndrăgostit de... Opa! Opa! S-a îndrăgostit de asta de crap. Ia să vedem aici cine a adus.
frumușel, carasul, frumușel, frumușel. Bun. La ridicatoră. Mulțumim. Chiar și și încălzește berica, mă. Dar nu mai are ce să se încălzească. Poate răspunde bine la pastele Barilla, la veneții ăștia, cred că, nu știu, s-a învățat cu ei. Știe că sunt pericol, cei de la Fiderix. Fiindcă ei n-a mai vrut. Cred că dacă nu scoteam să beau berea, aia nici nu s-a apucat să tragă. Așa nu mai sunt tulbure mie liniștea sau de a sagura o bere. I-a găsit tras. După o pauză de câteva ore, de preț de un sfert de oră, au început trăsăturile. Cu greu fac față la fidere, cea de crab nici n-a reușit să o mai bag în apă, dar la fidere cu greu fac față să le bag la apă. Acum deja vreau să pregătesc să o arunc și pe asta, însă deja văd că am trăsături la cea care este în apă. Momeala care a schimbat probabil de data asta a fost el mai șmecher la mine, da? Au fost pastele Barilla. Să vedem pe care reușesc să cât le am pe toate pe uscat acum. Vreau să mai umectez un pic și nada, că datorită căldurii s-a mai deshidratat, dar n-a reușit. Barca
nu prea mai stă cum trebuie. Am prova legată de o salci, am și o ancoră la pupa, dar și în condițiile astea mă cam deplasează. Dar asta e. Noroc că nu e trafic, atunci era o problemă, fiindcă uneori mă duce spre mijlocul canalului, mă pune de-a curmeziș. Și pe asta luăm cu repede. Da, am reușit și cu asta. Să reușesc să și arunc. Cred că mi-a intrat punctul ăsta pe nas. Înainte de masă chiar era gheața la mal. Trecuseră câteva ore când n-am mai văzut o trăsătură. Am mâncat liniștit și chiar când am terminat de mâncat, am avut prima trăsătură. După aceea am avut o serie, cred că vreo 4-5 carași am scos unul după altul, așa, repede. Că s-au liniștit. Eu până acum doar ce ateriza și deja gata, aveam trăsătură. Probabil a trecut un banc de carași. Și niște carași mai frumoși. Trăsătoarea de parcă pe cea din dreapta și pe cea din stânga. Asta nu e de trăsătură, asta e de la Audion. A fost și trăsătura înainte. Gata, am pregătit și pentru asta. Îl avem aici. De la puf cum să fac numai șomorace de astea, puioare și curățate. Și așa de repede că deja am văzut o trăsătură pe asta care era la apă. Trăsături pe ambele fidere. Destul de greu de urmărit acum trăsăturile în condițiile în care s-a stârnit vântul și plimbă barca. Trebuie să ai puțină experiență ca să faci distinția dintre trăsătură și mișcarea vârfului datorită deplasării bărcii.
S-a înnorat puțin, dar parcă căldura a devenit de când s-a înnorat mai apăsătoare decât înainte când bătea soarele. Rezolvat. Când am umectat puțin mai devreme nada, am greșit-o și am pus cam multă apă. Încerc să o repar acum din niște peleți. Să vedem ce se va întâmpla. Ia să iau eu o berică rece, dacă tot este pauză. Hai să vedem aici. Aici l-am luat. S-a băgat după asta. Ia, e la. Mi-a dat o mână de ajutor. Dacă pot să mai pun pe monitorul ăla nadă. De asta nu este bine, trebuie folosit un pulverizator. Și n-am băgat acolo în compartimentul ăla din fața motorului, am pus astea și de lene să le dau la o parte, n-am luat pulverizatorul și am aruncat cu mâna și cu mâna te păcălești. Nu știu cât va ține nada asta pe monitor, dar mai încerc fiindcă am peletele după ce se va dizolva și peletele astea în carp, n-am să mai folosesc nici la anseta asta. Este... Partida de azi a fost una ciudățică. Dimineață doar câțiva ciortani, Caras n-a intrat deloc,
După aceea a început să mai intre și carasul, dar venea câte un val în care trăgea la amândouă, aproape că abia făceai față, după care câteva ore nici măcar o trăsătură. Sau dacă erau niște ciuculituri ale puietului la coșuleți. Cam așa s-a desfășurat partida de astăzi. Sunt curios să vedem la final ce s-a adunat în jubernic. Nu, încoace, unde te duci? Nu te duci. Am luat și pe ăsta. Nu vrei ciortanul, spune, prea hotărât face. Da,
de ciortan. Uite, baștor, acolo. La motor. Gata! Te-am prins! Uite ce rău, mă! Nu ce am. Perfect sănătos. Cât de frumușel este. Da? Ia să vedem la ce o lungime au mai ajuns. Treizeci și cinci. Hai. Și am încercat o grămadă de peleți, diferite arome, diferiți producători. Dar asta se pare că au preferat pastele Barilla. Asta e, nu sunt 2 zile la fel la pescuit, în care să-ți meargă aceeași navă, aceeași monelă. Pastele Barilla mai tot timpul au dat pește, dar nu chiar ca astăzi. Deci astăzi chiar au fost la superlativ. Nu este. Este...
Mi-am adus aminte de o chestie. Inițial am vrut ca să o spun la începutul clipului, dar asta e, o spun și acum. M-a întrebat cineva în comentarii la unul dintre clipuri dacă costă ceva abonarea la canal. Prieteni, să știți că abonarea la orice canal, nu numai la al meu, nu costă nimic. Costuri aveți doar atunci când doriți să deveniți membru al acelui canal, dar nu și abonat. Abonarea la orice canal este gratuită. Dacă unii dintre dumneavoastră ați ezitat să vă abonați datorită faptului că vă gândeați că o să aveți ceva de plată, puteți să o faceți. Nu plătiți absolut nimic pentru că vă abonați la un canal. Este și la ăsta. Ouleu, și este și la ăsta la. Sau e agățată asta de asta? Cred că da. Da. Un biban, ouleu. Oh, și ce biban frumos. A venit și biban la paste Barilla. Să vezi și să nu crezi. Doamne ferește. Bibanule, tu te-ai făcut vegetarian, mă. Uitați-mă, oameni. El e bibanul vegetarian. Ia să vedem, doamne, nu agățăm cumva și un somn la pastele Barilla? Să fie treaba bună. Să fie pește de o ciorbă ca lume, de toate. Prieteni, uite că am ajuns și la finalul partidei. Asta e, orice partidă trebuie să se și încheie, nu am cum să rămân peste noapte. Sper că v-a plăcut ceea ce ați văzut. Mulțumesc membrilor canalului pentru sprijin. De asemenea, reprezentanților magazinului Doi Pescari, care de asemenea mă sprijină în realizarea anumitor clipuri. Și, bineînțeles, vă mulțumesc în primul rând dumneavoastră, celor care vă uitați și vizionați clipurile mele, care sper să se ridice la exigența pe care o doriți. Eu îmi dau toată strădania. Prin urmare, nu uitați un like, o abonare și, în primul rând, comentariile. Comentariile ajută foarte mult la vizibilitatea unui clip video. Am să vă arăt și captura zilei. Asta este, arunc acum nada din găleata în care am să scot peștele. Așa cum v-am obișnuit, să vedeți și chiar și eu sunt curios, fiindcă am tot băgat acolo, dar n-am o reprezentare. Să știu ce mi-a rămas. Loc. Deci oricum pastele Barilla au salvat partida. Deci asta nu înseamnă că pastele sunt în nada absolută. Dar astăzi ele au fost cele care au făcut diferența. Inițial am încercat toți pereții posibili care i-am la mine. Încă n-am scos lansetele din apă. De ce am și captura zilei? Băi, și aici să vadă mai bine.
Deci cam asta este. Este cam jumătate de găleată. Chiar mă așteptam să fie mai prost, dar una peste alta, de fapt, chiar a fost o partidă excelentă. Așa că, ieșiți la pescuit și până data viitoare, la revedere. Oricum, cred că este, până la următoarea tulbureală, este ultima partidă care o fac pe Lidkov și am să mă mut pe Dunăre.